Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi. Bun, a început citirea. Aici văd o persoană mai dură, mai grăbită, mai acidă, mai ascuțită la limbă, mai dură. Avem un 5 de cupe, 9 de bâte, regele de spade. Ei, aici eu văd și un rege care e tare supărat, care are niște regrete, regretă ceva ce a făcut. Poate să fie o persoană care a fost prea mândră, prea sigură pe emoțiile sale, prea sigură pe poziția pe care a avut-o și acum are niște regrete. Uite, este o persoană obosită, plictisită, e cineva care a obosit să sufere, a obosit să aibă regrete sau chiar cineva care pur și simplu a obosit să stea aici să aștepte. Ce mai văd poate să fie și un moment în care mai ai puțin și ajungi la sfârșit, da? Ajungi să finalizezi ceva, ajungi să rezolvi ceva important, dar mai e puțin. În plan personal avem regina de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. În plan personal, uite, e un moment în care tu ești liniștită, da? Dacă ești femeie, văd o perioadă așa în care ești mai sensibilă din fire, unii poate aveți alături de voi o prietenă sau cineva din familie care este mai sensibilă, mai iubitoare, blândă, răbdătoare, o persoană așa ca pâinea lui Dumnezeu. Însă, ce văd eu aici e că această liniște poate să fie stricată de un personaj care reacționează foarte dur. E cineva care nu are răbdare, e cineva care trimite așa o săgeată dureroasă. Poate pentru unii să fie vorba despre un personaj mai dur din fire. De asemenea, mai văd aici și un moment în care cineva își dorește foarte mult, fie să vină către tine, fie este o persoană care vrea o întâlnire aici, acum, cineva care își dorește foarte mult să clarifice o anumită situație. Dar, repet, pentru unii văd aici un personaj foarte agitat, impulsiv, care vine foarte grăbit. Ia să vedem noi ce e cu regina de spade. Oh, era regina de spade aici. Na, e o persoană care e mai dură din fire, e o persoană care aparent, da, e mai blândă. Și avem așa, lumea și 4 de spade. Dragilor, aici, uite, dacă ești femeie, eu cred că tu ai luat o hotărâre foarte puternică în legătură cu un sfârșit, în legătură cu o eliberare. E ca și cum ai zis, gata, până aici, îmi văd de viața mea sau îmi văd de lucrurile mele, îmi văd de stabilitatea mea emoțională. Și e posibil ca acest aspect să agite spiritele aici. Uite, e ca și cum ceva s-a închis, ceva nu mai funcționează pur și simplu pentru tine. Și atunci vine și replica acestui cavaler de spade care vine foarte grăbit. Și avem și o regină de cupe, 8 de monede. Poate e cineva aici care tot încearcă să te îmbuneze, da? Este o persoană care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Pentru unii mai văd aici și o legătură cu o femeie care este mai dură sau o femeie care, știu eu, este mai muncitoare din fire. E un personaj care e posibil deodată așa să reacționeze, să iasă din liniștea sa. Mai vreau un mesaj. Turnul, aoleu, da? Deci un eveniment neprevăzut, o răbufnire a cuiva. Cineva care vrea să rupă zidurile, să rupă lanțurile, cineva care își dorește să iasă aici, cumva să spargă aceste ziduri dure, da? Pe care e ca și cum tu le-ai impus. În continuare, cavalerul de bâte. O veste foarte bună care vine către tine, fie din punct de vedere financiar, fie profesional. Văd aici o persoană foarte grăbită, o persoană curajoasă, o persoană care acționează foarte rapid. De asemenea, tot din punct de vedere profesional, mai văd și energia cuiva care știe foarte bine încotro se îndreaptă. Poate pentru unii este și despre o bucurie mare pe care o aveți, poate o veste pe care o primiți sau cineva care vine către voi grăbit și bucuros și vă spune ce a făcut, ce s-a întâmplat. Avem temperanța, apoi o conexiune cu un săgetător. Din punct de vedere profesional sau financiar, văd aici că tu reușești să-ți găsești un echilibru. Unii poate reușiți să vă vindecați în legătură cu ceva anume,
alții poate chiar această veste rapidă care apare, această persoană care vine și vă aduce ceva, vă spune ceva, v-ar putea aduce această stare de liniște și de echilibru. Ce mai văd eu aici e faptul că ești într-un moment în care te bucuri enorm de mult de ceea ce tu ai, te bucuri enorm de mult de tot ceea ce se desfășoară înaintea ta. Hai să vedem Cavalerul de Bâte. Șapte de spade. Aici ai un personaj, sau nu știu, poate are legătură cu o trădare, cu o minciună, care acum iese la suprafață sau acum cineva încearcă să răscumpere această greșeală. Adică și cum cineva zice, aoleu, am uitat să fac asta și imediat rezolvă. Șapte de bâte. Da, uite, e un personaj aici foarte curajos, da? Care se revoltă, care reacționează într-un anumit mod. Ia să vedem. Temperanța. Temperanța, uite, avem aici așa. Regina de bâte. Deci o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. O femeie puternică, o femeie foarte pozitivă, glumeață, este o femeie care mereu este în mișcare, care știe foarte bine ceea ce își dorește. Și avem așa, 2 de bâte, ermitul, 6 de monede și pajul de monede. Eu cred că are legătură cu o așteptare mai mare în care ai fost pus, că și cum ai fost ignorat aici, n-ai fost băgat în seamă, ceva s-a întâmplat și în legătură cu situația aceasta primești o veste. Este o veste bună, eliberatoare. Cinciul de cupe. Deci, uite, e cineva care are niște regrete aici, cineva care plânge, cineva care e supărat sau supărată. Unii poate primiți niște bani sau dați bani la rândul vostru. Doiul de spade, uite. Deci ceea ce se arată, ceea ce se întâmplă e că și cum te lasă fără cuvinte și poate avea legătură cu o corectitudine a cuiva. Repet, cineva își dă seama că a greșit și reacționează ca atare, da? Încearcă să recupereze, încearcă să se revanșeze. Surpriza, 8 de bâte, 5 de monede. Opa, ok. Surpriza, niște vești fulgeri care apar legate de sănătatea cuiva, legate de abandonul unei persoane, legate de cineva care vrea să dea un pas în spate. De asemenea, surpriza în toată povestea asta poate avea legătură și cu o, nu știu, o problemă de sănătate, da? Care apare brusc la cineva. Pentru alții, în schimb, simt aici și o persoană care e foarte grăbită și vine către 8 de bâte, ia să vedem noi. 8 de bâte a ieșit cu soarele, da? Deci surpriza are legătură cu un succes, o veste bună care apare. Fie o avansare la locul de muncă, fie faptul că se clarifică o situație atunci când te aștepți mai puțin. Hai să vedem în continuare. 3 de monede. Poate să fie un succes, o bucurie, fie legată de locul de muncă, pentru că văd aici 3 persoane care lucrează la ceva, fie pentru alții este vorba despre o bucurie care poate să țină de partea personală, adică și cum organizezi ceva aici cu prietenii sau în familie. 5 de monede, 5 de monede, 5 de bâte. Ei, aici poate să fie, uite, și cineva care e pregătit să pună punct la o luptă, da? Cineva care e dispus aici să piardă, cineva care e dispus să iasă din această situație. Uite, și avem un rege de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Surpriza, eu cred că are legătură cu acest bărbat, care cumva
este dispus să lupte, da? Tocmai pentru a nu rămâne pe din afară, tocmai pentru a nu rămâne singur. Nouă de spade. Deci o persoană foarte stresată aici. Sau surpriza are legătură cu un stres pe care tu îl ai foarte mare. Hai să vedem ce spune acest tarot. Doi de cupe, regele de spade, 6 de spade. O legătură cu zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Na, surpriza cred că are legătură cu o discuție pe care o ai cu un bărbat. E o discuție fie legată de o călătorie, fie este vorba despre cineva care își dorește să vină către tine. Temperanța, Doamne, nu temperanța, diavolul, o legătură cu un Capricorn. Eu cred că are legătură cu faptul că cineva, e ca și cum pierde controlul asupra unor situații. Uite, e un personaj aici mai dificil, cineva care, știu eu, își încalcă anumite reguli, cineva care își urmărește un anumit interes, cineva care profită de o anumită poziție în care se află. Ia să vedem ce spune acest oracol, nu l-am mai folosit de mult cu voi. Hai să vedem ce-i cu surpriza asta. Surpriza are legătură cu o persoană cu uniformă, da? O persoană cu uniformă. Avem muncă, profesie și apoi avem bărbat matur. Surpriza poate are legătură cu un bărbat matur, poate de la locul de muncă, da? Care fie are o problemă, fie persoana asta ia o decizie bruscă. Dar pentru unii, ce văd eu, ceva ce se închide rapid în legătură cu o veche iubire. Poate e vorba de vreo situație încurcată în dragoste, de prin trecut, care se rezolvă foarte rapid, dar care cumva are legătură și cu sfera profesională. Hai să vedem. Și avem așa, o iubire din trecut și avem un bărbat mai tânăr. Surpriza, uite, poate avea legătură și cu un bărbat mai tânăr. Sunt două persoane pe care eu le văd aici. Deci doi bărbați și avem niște bârfe, niște discuții în legătură cu o relație deschisă. Surpriza, uite, poate fi și că cineva aici îți propune o relație deschisă. Fie îți propune o relație de cuplu, da, deschisă, în care fiecare face ce vrea, fiecare e în lumea sa. Fie pentru alții, poate surpriza aici să aibă legătură cu un personaj, da? Care vorbește ce nu trebuie undeva anume. Avem ceva valoros. E clar că pentru tine surpriza are legătură cu o veste bună, e ceva ce tu îți dorești foarte mult, e un noroc de destin, însă ce văd aici e că cineva e ca și cum fuge brusc, cineva pleacă deodată, cineva abandonează un anumit lucru. Hai să vedem în continuare ce spune și oracolul acesta. Avem încredere, da? Oracolul vorbește despre încredere și despre flexibilitate. Posibil ca cineva să-ți ceară să fii mai flexibil, însă apoi avem și binecuvântări. Pe de altă parte, uite, oracolul vorbește despre cineva care îți propune aici să fii mai deschis, mai deschisă. Poate pentru unii sunt și niște vești importante care apar legate de o călătorie pentru unii.
Posibil ca vestea asta care apare să-ți dea o mai mare încredere în tine. Și avem comunitate, curaj. Pentru unii poate să fie și o veste bună care apare în legătură cu o ședință, în legătură cu locul de muncă, în legătură cu sfera profesională sau cu niște prieteni și tocmai acest lucru schimbă totul la 180 de grade. Pentru că e clar aici cineva care va fugi, care va pleca. Ca și cum vrei libertate aici, da? Vrei să lași lucrurile să curgă. Avem așa, un bărbat stabil material, e un bărbat care lucrează undeva într-o instituție, într-o haină de stat, e o persoană stabilă, sigură pe ea, doar că persoana asta are o povară foarte mare în suflet, da? Sau persoana aceasta, da, îți poate arăta care e povara din viața ta și atunci să elimini toată situația asta. Uite, e și un mesaj de dragoste, da? Cineva se îngrijorează aici în legătură cu dragostea ta, în legătură cu sufletul tău. Și avem așa, un noroc foarte mare, o problemă de sănătate și un sfârșit. E ca și cum cineva pleacă brusc, cineva fuge brusc de undeva, nu? Hai să vedem ce zice acest oracol. Și e clar că persoana asta are o problemă aici. Ei, surpriza are legătură cu un sacrificiu în dragoste sau surpriza are legătură cu o suferință în dragostea cuiva de care tu vei afla. Și uite, are legătură și cu ideea de încredere, de oficializare, de siguranță, de... Na. Cineva, uite, care studiază emoțiile, dar poate fi și cineva care reacționează pur și simplu într-un mod așa mai dur. Pentru unii poate e ceva legat și de o femeie care intervine, însă e ca și cum e acea picătură care umple paharul, pentru că eu văd aici o hotărâre, e o hotărâre, repet, de destin care te va înălța. Na. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată, eu vă mulțumesc pentru prezență, dar haideți totuși cei care ați rămas alături de mine până la final, mai iau un mesaj din acest oracol. Wow, avem o creștere, a învăța și a crește, a te pregăti pentru uniune, pentru o nouă fază. Iar apoi avem pasiune, chimie, a te distra, o dorință arzătoare. Deci eu cred aici că e ca și cum o bucurie mare pe care o ai, o realizare, pur și simplu te înalță și te ajută să lași deoparte, să lași în urmă, poate chiar o situație toxică din viața ta. Avem inelul cu chei. Mai multe opțiuni. Da, e posibil aici să ieși dintr-o situație în care tu ești doar o opțiune. Da, dragilor, atât acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.